Hei, salut! Aici este. Astăzi revenim cu episodul al 3-lea din seria Este joacă Minecraft sezonul 3. Probabil că mă întrebați ce am făcut acolo. Ei bine, acum o să pun un fel de timelapse, să zic așa, în care veți vedea construcția acestui lucru. Vă veți da seama ce e. Așa. Acum trebuie să ne culcăm. După cum vedeți, e ziua 10 și am început în ziua 5 sau 6, cred. Și da. By the way, ne-am luat un cățeluș. E așa drăguț, l-am găsit pe aici. Era fix acolo. Și... Oi! Nu! Shit! De ce tot apar creeper din ăștia? Că m-am speriat. Da, trebuie să luminăm neapărat toată zona asta aici. După cum vedeți, între timp a crescut și ferma de mâncare, pe la cât am stat pe aici, la cât am construit. Da. Vreau să luminez și zona asta. Aici vom face astăzi ceva. Mă gândeam să fac aici ferma de animale. Dar întâi vreau să văd dacă merge ferma de XP. Doar că știu că am un creeper acolo și mi-e cam frică de el puțin. Deci, țineți-mi pumnii. Coal nu mai am? Ba, da, mai am. Mai am și puțin din asta, așa. Bun. All I ever wanted. Vreau să luminez și aici jos. Pentru că vin foarte mulți mobi, mai ales de acolo. Și e foarte enervant. Pe aici mergem jos, acolo. Ok. Ăștia coboară aici.
ăștia mor de direct. Asta e că... Ok. Asta e ceea ce... Păi nu știu, 22 de blocuri. Deci mai trebuie să punem... Cred că slaburi. Hai să mergem să facem niște slaburi. Da. Mie îmi place ce am făcut momentan. În episodul ăsta, după cum v-am zis, vreau să construiesc ceva aici. Sau dacă n-apuc să construiesc, vreau măcar să mă duc la minat să găsesc diamante. În episodul ăsta e episodul diamantelor. Da. Și mai vreau și eu din asta de apă. Ala chiar că mi-a mai făcut un plan. Eu am multe planuri, mai băieți și fete. Vreau să încerc să organizez aici. Da, nu știu dacă o să pot. Da. Deci ce mai vreau? Slaburi, așa. Slaburi. Și tehnic... Așa, asta... Au. Asta ar fi ferma. Și apă. Ca să putem să sărim direct, ca să nu mai stăm pe scară. Când ne urcăm, gen. Da, cât e ceasul? E 11. Eu joc de la 10, ca idee. De fapt, nu chiar de la 10, de pe atunci. Așa. De ce am intrat în casă, nu știu, de episodul ăsta nu pot să fac de tot. Hai că nu luăm de aici, luăm de aici. Așa, mă coborăm. Trebuie să văd cum o să fac și o scară pe aici. Da, mă cazi acolo. Dar n-am pickaxe. Ok. Bun. Nu. Asta trebuie. Aș vrea să fac frumos și pe aici. Așa, și aici cădem direct. Ce ai, mă? 6 slaburi. Ca așa. Și acum cred că tehnic n-ar trebui să mai moară toți așa de repede. După cum vedeți, nu e cea mai bună fermă, dar... Deci cred că trebuie să stai să o și încarci puțin. Ia. Mă duc sus și voi sta puțin AFK. Cred că o să întrebească un loc de AFK. Tehnic ar trebui să fie în mijloc acolo. Pe aici ne urcăm pe nebunia asta. Și îmi place foarte mult cum e aici sus, și aș vrea să construiesc ceva. Nu știu ce. Da, nu știu ce, dar vreau să construiesc ceva. Așa. Hai să stăm puțin AFK. Acum. Da. Între timp, hai să vorbim. Ce mai ziceți? Cum vă mai e viața? Dacă vă place seria, dați voi un like. Da. Și dacă vreți, puteți să-mi scrieți... Hai, gândi ce mai mișcă, nu trebuie să mă mișc. Puteți să-mi scrieți în comentarii ce alte chestii ați vrea să mai fac. Adică ați vrea să mai fac daily vloguri, să mai fac un Minecraft, să fac alte jocuri, să fac, I don't know.
dați și voi idei în comentarii. Cine vrea. Cine nu? Ok. Așa. Stăm aici puțin. Nu știu, eu n-am răbdare să stau ofeca, deci vom merge să vedem care ce-a făcut. Și câțiva din ăștia, așa. Vreau să... N-am pitit. Chestia e că trebuie să... Vreau să văd doar dacă sunt mobi acolo. Da! Mai bine. Asta mai are puțin și se face complet. După ce ne uităm o secundă, bun, avem lilieci. Ok, nu înțeleg ce are. Bun. Acum vom merge în mină. O să-mi fac un pickaxe de iron pentru că vreau să luăm diamante. Să luăm niște lemn și niște lemn. Poate și torțe. Găleata nu se trebuiască. Și torțe. Deci. Mai trebuie să-mi iau ceva? Un crafting table. Să nu și un furnace. Hai că luăm, nu cred că o să-mi trebuiască, dar luăm să-l avem. Chiar nu cred că o să-mi trebuiască. Și o sabie nu o să-mi facă, nici asta nu prea mai are... Nu mai are mult de trăit. Sau ne luăm din astea. De aur. Ce frate, că astea se duc imediat. 2 bucăți. Sticuri făcute deja, nu mai am nicăieri. Ca să nu mai fac. Nu. Facem sticuri acum. Ok. Stick. Punem aici. Și suntem pregătiți să mergem în aventură, dar întâi ne culcăm. Nu putem să mergem în aventură noaptea, deci să mergem dimineața. Așa, ziua 12. Să mergem aici. În mine. Bă, dar mâncare n-am luat. N-avem. Hai, mergem așa. Văd că nu prea sunt mobi. Păi de dimineață nu s-au trezit încă. Suntem matinali și... Ia că aici putem spawna ordă. Nu vreau. Vreau să merg mai... deep. Da, mă, că faci gălăgie. Ioi. Pe lângă că e întuneric aici, nu mai văd nimic.
că mai aveam eu un mod în care dacă țineai o torță, făcea lumină automat. Așa, mergem aici. A, bravo, nu e nimic aici. Pentru asta ne riscăm viața. Și ăla e clipper din ăla. Da, acum nu mai clipper din aia există. Oi, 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 oi. Ia, încet. Da. Nu mai mergem în mina aia. Blestemată, bântuită. Da, căutăm alte mine, că există mine destule. Dar chiar vreau să găsesc diamante în episodul ăsta. Primele diamante! Ok. Să nu călcăm în snow powder. Because it's not good for our health. Așa. Mina, turabina. Ce înseamnă turabina? Nu știu, nu mă întrebați. Aici a fost spawn, primul spawn. De aici am luat lemn pentru prima oară. Da, doar eu am realizat acum că de când a început seria asta n-a plouat și n-a nins deloc. Gen, nu în viața reală, în joc, mai repede. Nu înțeleg, cum ați ajuns voi din satul vostru aici? Chiar atât de mult vă place să vă plimbați? Uite, ăla vine fix încoace, special face. Are, lăsați-mă că vreau să-mi iau aer. Da, bine că aici sunteți, dar în ferma mea de XP nu sunteți. Așa, mergem. Dip, dip, dip. Blip, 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 blip. Emeralde. Muie. Ne urcăm înapoi. Și căutăm altă mină. Deci nu suport să nu găsesc mină bună. Adică să găsesc una de la suprafață să pară că e mare și când intri în ea te duci 1 metru. Nu mai ai unde să te duci. S-a terminat. Așa. Așa. Aici. Așa.
ce l-am văzut la în spate așa. Ok, trebuie să coborâm. LOL, ce am făcut pe ăștia? Așa. Nimic. Nu e chiar nimic. Asta chiar e mină. Suntem la layerul 10 abia. Adică nu 10, nici 10, 5 minute. Da. Mai căutăm. Layerul 20. Trebuie să mergem mult mai jos ca să găsim diamantele. Diamantele tehnic se spawnează pe la layerul minus 50. Deci trebuie să mai coborăm că 70 de blocuri. Dacă era după mine, intram acum pe spectator și mă uitam să văd unde e o mină cu diamante. Doar nu se poate fără diamante. Bă, de ce-i fac pe ăștia azi? Aoleu, trebuie să-i facem și pe ăștia acum. I-am făcut! Ne urcăm aici. O fi ceva aici, că am văzut mina asta mai mult. O altă mină. Ok, asta ne duce până la Deep Slate. Wow! Wow! Și mai wow! De ce e lumină aici? Aia sunt căcaturile. Așa. Ne întoarcem. Du-te de aici, că n-am chef de paparați. Ai, creeper. Nu știam ce e. Uite și pe ăsta. Bravo că ai murit. Ok, să vedem pe unde putem să o luăm. Să scăpăm. Ok. Am ajuns în același loc. Doar că mai sus. Minunat. Nu, gen, suntem în exact același loc. Da, că uite, acolo i-am făcut eu pe ăștia. Ok, mergem în apa asta, parcă pe asta ne ducea sus. Și am coborât cu apă. Nu cu apă, pe apă. Așa. Ne uităm pe aici. Dacă există vreun alt tunel. Ia, aici. Ceva, zi, Doamne, că e ceva aici bun. Opa. Stai că ajungem undeva. Uite și pe ăsta. Bă! După ce omor pe ăsta o să vină cârnatul ăla mic. Da-te, bă, fumule! Ok. Am luat o bucată de iron de ăștia. Da. Avem rotten flash, așa, bun. Mâncăm puțin. Deci așa în față. Bun, am încăricat. Așa, crafting table-ul luăm înapoi. Pe ăsta o lăsăm aici. Și așa trebuie să luminăm. Și de ce era o torță acolo sus, că n-am pus-o eu.
Ok. Wow, unde am ajuns? E că în partea asta chiar ajungem undeva. Cred. Sper. Doamne ajută. Ah, bravo, mi-a dat și ăsta poison. Minunat. Tot ce mai avem nevoie. Dar acum poison. Nu știu cum pe ăsta mă uităm aici. Everybody dies. Încă puțin ca să ne regenerăm viața. Cât mai durează asta? Gata. Așa, reflete. Încă n-am găsit diamante. Dar știți de ce? Suntem la lerul 40. Abia. Trebuie să coborăm o grămadă. Pentru că diamantele nu apar aici. Sau se spawnează, nu se generează aici, nu știu cum se zice. Nu sunt. They don't exist. Da. Asta cât. Cred că din asta o să mâncăm o grămadă. Dar nu o să se regenereze. Refăte! O fi destul, ne mai încă una. Așa. Bun, acum putem pleca. Avem full HP. Ciupapi munieniu! Minunat! Nu știu ce eram așa, mi-era așa frică să merg după peretele ăsta. Ok, ne urcăm. Asta este inima de ametist. Vreau și o ametist. Adică nu bloc, vreau ametist. Mai știu ce puteți să faci cu asta din ăla binoclu. Așa, care... Mama mia! 4. Dar nu știu dacă e... Nope. Era să cădem în lavă. Minunat, ce să zic. Shit! Crezut că erau diamante. Mă, văzusem ceva acolo, dar nu știu, am văzut. Cum se uită ăla la mine? Paparații. Da, videoclipul ăsta cred că o să fie mai lung. Mie mi-apare acum că sunt la minutul 27, dar am filmat o grămadă. Deci, I don't know la ce minut sunt. Deci, cred că...
Nu, dar urcă-te mai repede. Nu, ce-mi place mai mult. Unde eram? Acolo sus eram. Vreau să mă întorc acolo sus. Văzând ceva, dar nu mai știu ce e. Ok, am chef de cupru. Because it's like useless. Sari, sus. Punem o torță. Ferească Sfânt. Ok. Cred că aia văzut, nu mai știu, am văzut ceva la care vreau să merg și de-aia m-am enervat când am căzut. Ah, bravo! E a doua oară pe videoclipul ăsta când a căzut o monedă din fapt. Asta e a doua. Cred că vom muri. Very soon. Doamne. Vreți să fim prieteni, zombilor? În partea asta e ceva, te rog, Doamne, te rog, ceva. Nu e nimic. Îmi ca și tu în cap. Haideți să ne sufocăm. Ce se știe. Ioi. Nu e să mă omor, știi ce sunt în putea. Dar hai să mergem să facem niște XP. După aia, we go to sleep. Jump! Ioi. Fă asta așa puțin. Dacă mă aduce un villager acolo, oare ar ajuta? Deci nu știu, dar mie nu-mi iese niciodată nicio fel. Deci am urmărit tutorialul. Am urmărit tutorialul, băieți și fete. Am urmărit tutorialul pas cu pas. Doamne, ieșit. Și câți este, mă? Atunci, hai să... mergem în explorarea, pentru că nu mai am chef de absolut nimic. Nu știu, poate găsim un fierar într-un sat cu
diamante. Acum eu am fost puțin. Când m-am dus să iau dirt, la începutul videoclipului, în timelapse. Când m-am dus să iau dirt, atunci m-am uitat puțin, dar nu prea am văzut. Dar vom merge în savană, o fi... nu cred că e așa, pe afară. Am dat o grămadă de emeralde aici. Ar fi fain să facem așa un monument unde este în geamuri, adică la acoperim cu geamuri, un bloc din asta de emeralde, care arată drăguț. Parcă. Așa, să mergem în savană, nu în ăsta. Știu că cele mai multe saturi se spawnează lângă un deal din ăsta. De obicei. Asta e... Asta. Nether Portal din primul episod care l-am luptat. Acolo sunt copaci din aia de cherry blossom. Acolo nu mai știu ce mai încolo. Știu că pe aici ne-am spawnat. Dar și zona asta era drăguță să facem spawn, dar acolo îmi place mai mult. Așa, uite, satul. Deci mă bucur că avem un sat așa aproape. Așa. Brewing stand. Dar măcar ăștia au fierar. Habar n-am cum arată asta, fierar. În satele astea în savană. Nu, n-ai nimic. Yes, sir. Să ne urcăm aici. Este să luăm și noi ăsta. N-am luat ăla. La mine coal. Nu l-am luat. Nu, cum arată multile ăla. Ok, n-asta nimic. Zi-mi, te rog, aveți ceva. Măcar un ceva. Chestia asta am tot de 50 de ori. Cred că ăsta e fierarul. Nici măcar un chest cu o chestie n-are asta. Iată, ăsta e pescar, parcă nu? Cred. Măcar de avea pește, nu am o pisică. Nu mai vreau un savană. Hai că nu ne-au ajuns minele pentru azi. Ioi, satana. Satana, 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 satana. Hai să mergem, dar n-are nimic, mina asta n-are nimic. N-are gen absolut nimic. Cum e zona asta așa? Stai bre, că eu vreau pe sus.
Așa. Let's go. Asta e că am adormit puțin aici, așa. Încă mergem, da. Nici așa, un ceanc plin de floricele. Da, haideți să mergem. Și nu cred că o să mai ținem foarte un videoclip, pentru că cred că are, deci cred că o să fie vreo 50 ceva de minute, o să fie foarte lung. Vedem, găsim ceva aici, dacă nu închid videoclipul, mă întorc acasă off camera. Deci zona asta ar fi așa bună pentru un sat. Are ceva pe aici? Ceva, cineva, cumva? Mergem în dealul ăla. Dacă nu vedem nimic, atât. Ne întoarcem acasă. Și cum ne întoarcem acasă? Dead. Mami, iar savana. Sincer, savana e biomul meu cel mai puțin preferat, pentru că nu-mi place deloc. Nu știu de ce nu m-a întrebat. Ia, de acolo, de sus se vede ceva. Nici măcar nu mai am. Da, ne vom arunca. Plonj. Trebuie să se cadă în apă. Ce se știe. Da, cam atât pentru azi. Eu am fost Esti, ne revedem data viitoare. Ciao!